Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre trauma trădării. Cred că este cumva cea mai frecventă în toată viața a tuturor oamenilor, pentru că trădarea nu presupune o tulburare psihică, nu presupune o afecțiune, desigur, din partea celui care o trăiește. Avem nevoie de iubire și de încredere. Creierul nostru este setat să asigure supraviețuirea, ceea ce înseamnă că siguranța este pe primul loc. După siguranță urmează celelalte: confort, stabilitate, iubire, acoperiș, hrană și așa mai departe. Aici vorbim de nevoile care asigură supraviețuirea. Când vorbim despre trădare, avem în vedere atacarea directă a unei nevoi bazale, și anume încrederea și siguranța. Avem nevoie de iubire și nu întâmplător o spun, pentru că așa apare trădarea. Nu putem avea trădare atâta timp cât nu avem încredere în cineva. Și cu siguranță persoanele în care avem încredere sunt investite emoțional. Nu este doar încredere, este și atașament, este și afecțiune, poate și entuziasm. Când vorbesc despre trădare, nu vorbesc doar despre înșelatul, celebrul înșelat la care se așteaptă toată lumea, ci la o multitudine de trădări. Trădarea poate fi și între un părinte și un copil, poate fi și între colegi de muncă, poate fi în multiple și variate cazuri și ocazii. Când avem în vedere trauma de trădare, ne referim la o trădare care este devastatoare. Când mă deschid să am încredere în cineva, expun o vulnerabilitate pe nevoia bazală de siguranță. Poate să implice sentimente de afecțiune sau doar a acorda cuiva încredere pentru viitorul nostru sau viitorul meu. Ca atare, există acolo o investiție psihică și emoțională deopotrivă. Investiția psihică reprezintă gândurile, deschiderea, planurile de viitor, propunerile, cântărirea deciziilor și așa mai departe. Când vorbim despre investiția emoțională, avem în vedere sentimentele pe care le atașăm acelei persoane cu care suntem în relație, pentru că este obligatoriu să fie o relație, că este o relație socială de prietenie, că este o relație profesională, una de familie sau una de cuplu. Întotdeauna este vorba despre o relație, pentru că este vorba de altcineva care poate și aduce o trădare, o înșelare a încrederii. Persoanele care sunt raționale mai mult au tendința să facă această investiție de încredere mai mult pe zona profesională decât pe zona personală. Desigur, există și varianta în care în zona profesională sunt foarte raționale și decid corect și au grijă să-și asigure confortul și stabilitatea, ca atare să se simtă în siguranță, însă pe plan personal de obicei vulnerabilitatea este mai mare. La alte persoane, în general femeile, ele au această structură de a se atașa și atunci investiția lor emoțională este mai mare decât a bărbaților în general și aceasta influențează toată area de relații, inclusiv pe cele profesionale, pentru că, în general, pornind de la o investiție emoțională, triază inclusiv relațiile profesionale. De asemenea, în relația părinte-copil este extrem de ușor să se producă trădarea.
copilul cere ceva ce părintele nu-i poate oferi, părintele îl minte că o să ofere, dar poate mai târziu, sau îl duce cu vorba sau nu-i dă și nu vrea să-i spună acest lucru ca să evite o reacție bruscă și spontană a copilului, și atunci copilul ajunge să se simtă trădat pentru că a fost mințit, a fost păcălit, iar lucrul acesta se vede. Iată că trădarea poate să fie intenționată, lucru care doare foarte tare, sau poate să nu fie intenționată și să se producă pur și simplu înșelând așteptările pe care le are altcineva în condițiile în care acestea nu au fost spuse. Deopotrivă, în relația interumană, atât cel care înșală încrederea, cât și cel care îi este înșelată încrederea. Toți, absolut toți oamenii avem această vulnerabilitate să fim trădați sau să trădăm. Exceptând zona de patologie psihică, patologie de personalitate, în care această trădare este foarte prezentă și este intenționată în mod expres și direcțional pentru a se atinge un scop anume, și anume suferința victimei sau supunerea victimei sau dominarea ei. În relațiile normale interumane se întâmplă destul de des această dezamăgire vis-a-vis de ceilalți. Fie persoana care înșală încrederea se simte incapabilă să se ridice la așteptările persoanei importante, relevante pentru sine, și atunci renunță sau o face în mod special ca să scape de această presiune din care îi se cere prea mult. Fie persoana care se trezește că este dezamăgită a avut așteptări prea mari, nerealiste, care s-au potrivit unui bazm, unei povești care avea sens la momentul acela, însă a fost demontată de realitate. Dezamăgirea, trădarea pe care o simțim și o resimțim este întotdeauna în directă legătură cu așteptările pe care ne le facem. Iar trebuie să recunoaștem că de cele mai multe ori așteptările pe care le avem nu sunt conforme cu realitatea, pentru că ne place să visăm, ne place să ne facem povești frumoase, ceea ce nu este rău, pentru că ne motivează să facem foarte multe lucruri pe care de altfel nu le-am face, doar că atât timp cât distanța este foarte mare între așteptările noastre și realitate, dezamăgirea este imposibil să nu se întâmple. Am făcut acest intro pentru a putea să ajungem în zona în care deja s-a produs o trădare și presupunem că n-am meritat-o. Pentru că sunt foarte multe situații în care așteptările sunt realiste, persoana care ajunge să fie trădată nu a făcut nimic în acest sens, nu a meritat să fie trădată, nu a împins către trădare și totuși ajunge în această situație. Pentru că trauma de trădare este diferită de o dezamăgire normală într-o viață normală. Știm cu toții ce se întâmplă când suntem dezamăgiți. Suntem triști, suntem furioși, dezamăgiți, de multe ori renunțăm la relația respectivă sau ne cerem dreptul înapoi, vrem dreptatea înapoi, cerem explicații și cerem promisiuni, să nu cumva să se mai întâmple. În situația în care primim din partea celui care ne-a dezamăgit această rezoluție, această încheiere, regrete, păreri de rău, promisiuni, trecem ușor peste sau relativ ușor. Dar nu este ceva care să ne rămână și care să ne afecteze funcționalitatea. Pentru că atunci când vorbim despre o traumă de trădare, vorbim despre ceva sever. Vorbim despre acel sentiment de durere, de alienare
de excludere, respingere, o trădare, disconfort din toate punctele de vedere și mai mult decât atât, ne simțim și vinovați că nu ne-am dat seama. Suntem într-o confuzie extrem de presantă care produce un distres, o stare de confort psihic foarte mare. O stare de disconfort psihic care nu ne lasă să ne trăim viața. Trauma de trădare blochează funcționalitatea persoanei. Se întâmplă atunci când șocul este foarte puternic și, în mod special, atunci când nu am meritat-o. Dacă nu merităm această trădare, nu ne așteptăm la ea. Și atât timp cât nu ne așteptăm la ea, șocul este foarte mare. Pentru că se pune problema între ceea ce știam și ceea ce este, în condițiile în care nu mi-am dorit altceva decât ceea ce este, dar aflu că ceea ce este nu are nicio legătură cu ce știam că este. Această discrepanță este atât de stresantă și atât de presantă pentru că pune sub semnul întrebării propria capacitate de a vedea realitatea, de a gândi, de a lua decizii, pentru că persoana care ajunge să trăiască o traumă de trădare se trezește în situația în care toată viața sa nu este nimic din ce a crezut că este. Iar acesta este un prag și o ruptură foarte mare care se produce la nivel psihic și emoțional totodată. Bun, trădarea doare, pe toată lumea doare trădarea. Însă, când este atât de mare ruptura între ceea ce știam că este viața mea și ceea ce văd că este viața mea sau ceea ce mi se întâmplă, se produce această discrepanță, această ruptură și nu mai știu ce să cred. Ca atare, nu mai pot să pun preț pe ceea ce gândesc, pe ceea ce cred, pe ceea ce simt. Nu mai știu ce simt, nu știu ce să cred despre ce s-a întâmplat. Nu știu cum să-mi așez lucrurile acestea în mintea mea și nu știu ce să fac cu ele. Ca atare, nu știu nici ce să fac cu mine și nu știu nici ce să fac cu viața mea de acum înainte. La nivel teoretic, dacă întrebăm pe oricine, ar spune, dacă mă înșală partenerul sau partenera, categoric relația noastră s-a terminat. Repet, la nivel teoretic, atunci când nu ni se întâmplă, pentru că atunci când se întâmplă, majoritatea oamenilor, indiferent femei sau bărbați, au tendința de a rămâne. Și vor să treacă peste asta, vor să meargă mai departe, vor să-și recapete viața de dinainte de a afla că au fost înșelați. Doar că ceea ce era înainte să afle, deși era o stare confortabilă, plăcută, de siguranță, intră în contradicție cu faptul că exact în timpul acela, în realitate, erau înșelați. Și atunci nu mai știu dacă ceea ce simțeau era bine sau dacă au trăit într-o iluzie și într-o minciună. Această perspectivă în opoziție, mie mi-era bine, dar de fapt mi-era rău și aflu abia acum de asta, de cele mai multe ori din greșeală, oferă o perspectivă extrem de negativă asupra viitorului sau nu există un viitor. Oamenii aceștia rămân în relații pentru că sub impulsul șocului nu știu care va fi viața lor de acum înainte și atunci nevoia de siguranță este cea care vine și acaparează tot contextul. Nu mai vreau, nu mai îmi place, cu siguranță nu vreau ce am avut, însă nu pot să rămân în aer. Nu pot să rămân suspendat fără niciun viitor și fără niciun trecut. Aș vrea să uit trecutul, aș vrea să-l neg, să-l arunc la gunoi, pentru că mi s-a întâmplat, mă doare și nu a fost alegerea mea. Pe de altă parte, nu pot să fac acest lucru pentru că în mine încă există durerea. Și nu este o durere deloc de neglijat, este o durere foarte mare și este cu atât mai mare cu cât
impune neputință. Ceea ce îmi face celălalt, nedreptatea pe care mi-o aduce, trădarea pe care o face, nu ține de mine. Nu am făcut nimic în acest sens ca să merit durerea aceasta și ca atare nu știu ce să fac cu ea. Tendința este să rămână pentru a clarifica sau să rămână până se așează lucrurile la locul lor. Un foarte mic procent de oameni în mod real vor să construiască relația mai departe. Ceea ce este extrem de important de înțeles este că atunci când se ajunge într-o zonă a trădării, este clar că lucrurile au fost disfuncționale până atunci. Poate că între cei doi parteneri a existat un confort, iar acest confort era legat de lucrurile care nu se spun, de a nu se deranja unul pe celălalt, o anume politețe. Era legat de rațiunea de a fi împreună și nu de pasiunea de a fi împreună. Este imposibil ca lucrurile să fie foarte bune, reale și să se ajungă la trădare. Pot să aibă într-adevăr un confort real împreună, doar să nu știe totul și atunci să existe posibilitatea acestei trădări. Pentru că nimeni nu trădează dacă împărtășește aceleași emoții și aceeași realitate cu partenerul și există încredere, siguranță, stabilitate între cei doi și nimeni nu ajunge să fie trădat dacă trăiește într-o realitate pe care o consimte. Spun acest lucru pentru că, în general, partenerii care ajung să fie înșelați, să fie trădați, își creează o lume a lor, o utopie, care este aproape de perfecțiune. Este ceea ce ar trebui să fie, ceea ce se spune că ar trebui să fie și ignoră realitatea, lucru care consimte la posibilitatea trădării. Desigur, majoritatea dintre partenerii trădați se simt rușinați, ceea ce este cumva paradoxal, pentru că, de fapt, rușinea ar trebui să aparțină partenerului care trădează și nu a celui care este trădat. Pe de altă parte, dacă înainte de trădare sau înainte de a se ști despre trădare, mecanismul a fost de a masca și de a face totul să pară că este perfect și de a nu accepta în mintea mea și în sufletul meu că realitatea este mai puțin perfectă, atunci cu atât mai mult apare și sentimentul de rușine și de vinovăție. Nimic nu scuză trădarea din punctul meu de vedere, pentru că trădarea presupune conștientizare. Este o opțiune. Nu există posibilitatea să trădez din greșeală, decât dacă nu am avut toate informațiile și chiar nu știu ce se așteaptă de la mine. Pe de altă parte, mi-e greu să cred că un om cu empatie nu are o vagă idee despre ce înseamnă așteptările și, în general, așteptările sunt de loialitate, fidelitate, moralitate, pentru că trădarea sfidează și moralitatea, nu numai așteptările. Tocmai de aceea insist că trădarea este o opțiune personală a fiecărui om. Astfel, un om care trădează înseamnă că este un om care refuză moralitatea, refuză atașamentul și, mai mult decât atât, refuză să repare lucrurile. Repet, exceptând zona de tulburări psihice și tulburări de personalitate, pentru că și acolo este o opțiune, dar acolo este o incapacitate și atunci nu putem să cerem empatie unui om care nu o are.
Atât timp cât suntem în zona de capacitate empatică, adică există și capacitatea de loialitate, de fidelitate, de moralitate și de a respecta niște reguli de bun simț, trădarea nu are nicio justificare, indiferent ce motiv și pretext s-ar găsi. Ar putea fi foarte multe justificări, foarte multe pretexte. Pe de altă parte, cred că este responsabilitatea fiecărui om atunci când este, să zicem, măcar tentat să trădeze, mai întâi să-și rezolve problemele cu sine și să-și facă propriile alegeri, iar apoi să decidă ce se întâmplă cu relația pe care o are cu acel om pe care l-ar trăda. Pentru că nimeni nu vrea stres, nimeni nu vrea suferință, nimeni nu vrea dezamăgire și cred că sunt la fel de dificile ambele posturi. Și postura celui care este trădat și suferă și postura celui care trădează și trebuie să se simtă vinovat și rușinat pentru asta. Trebuie să-și asume comportamentul, să ducă o întreagă muncă de recăpătare a încrederii. Și persoana care a fost trădată duce această muncă, pentru că cel mai greu și cel mai rău lucru pe această lume este să-ți pierzi încrederea într-o persoană profund semnificativă, indiferent de natura relației. Încrederea înseamnă deschidere, înseamnă disponibilitate, înseamnă construcție, înseamnă viitor. Pe când atunci când pierzi încrederea, ești în pericol, iar în pericol înseamnă că ești în supraviețuire, în egoism, nu există confort, nu există atașament, nu există afecțiune, pentru că nu e loc de ele, este loc doar de durere. Și ca atare, postura este extrem de delicată. Se poate pune problema de iertare dacă persoana care a fost trădată este dispusă la iertare. Însă, cum am spus și într-un video anterior, iertarea niciodată nu este vis-a-vis de celălalt, ci este vis-a-vis de sine și pentru sine. Niciodată nu iert pe altul pentru celălalt și pentru beneficiul celuilalt, ci întotdeauna, dacă iert, o fac pentru mine, ca să pot să nu mai trăiesc cu toate sentimentele acelea negative de furie, de nedreptate, de confuzie, de durere și suferință. Astfel, cum spuneam, sunt foarte puține cupluri, foarte puține relații care au trăit trădarea și își doresc realmente să meargă mai departe. Da, se poate în mod real, pentru că dacă a apărut trădarea, înseamnă că este o oportunitate pentru ei să înceapă din nou o altă relație, de data aceasta sănătoasă, care să nu mai conducă la trădare. Iar dacă nu există o patologie psihică sau de personalitate, lucrul acesta este foarte posibil, cu efort din partea amândurora. Este un proces lung și nu deloc ușor. Pe de altă parte, dacă amândoi își doresc, au intenții sincere, iar persoana care a trădat are determinarea să nu o mai facă, șansele de reușită sunt 100%. Cu muncă, cu efort, însă mult mai puțină muncă și mult mai puțin efort decât făceau atunci când credeau că lucrurile sunt bine, doar ca să le facă să pară bine în continuare. Trădarea poate fi un motiv de încheiere a unei relații sau poate să fie o șansă la o relație reală. Asta, desigur, depinde de ambii parteneri, întotdeauna de ambii parteneri ai relației.
Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.